Ia zi, frate, ai combinat corcudușa? Nebunie, Albanesule, ce ochi, ce gură, ce urechiușe. Prințesa era, am Bă, văzut. a fost aia acasă. Da? Bă, dar era puștoaică, era... 16 ani. Bă, ești Urcăm pe scări, pac, trec în bucătărie, tasul măs acasă. Bă, nu te... Ajungem în cameră, ne luăm limbile în gură, bag mâna la țâță, cobor mâna spre funfuloancă, m-am căcat pe mine Albanezul, am crezut că are pulă, uite atâta bască de făcea. Bă, avea veveriță, uite până aici, la burica în filmele alea porno cu Heidi, mă, mâncate și am văzut să repede cu spatele, coada zbulită ca la raton, Albanezule, nu mi s-a sculat pulă. Am văzut-o perciunată așa, era... Ține-o minte pe asta că... Ce mă Rafa mărtu? Ce mă cu ea? Ce cu ea? De asta peste bot sau ce? Ușor, dar ce-i cu tine? Ce faci aici? Hai, du-te la tine la masă. Vezi cine a ajuns să mă întâlnesc ăsta, mă? Ușor, calm, ușor, du-te la tine la masă. Ce ai, mă? Hai. Chișinău? Hong Kong. Ei, давай. O vodcă pentru domnișoara și o șampanie chinezească pentru aia. Vă mulțumim din suflet. Mulțumim. Mă, ce cu voi pe aici? De toate pentru toți. Pentru toți? Exact. Ia uzi, Albanezul. Eu am venit să mă fut. Cu fața asta? Termină-mă. Ale cui sunteți, mă? Suntem ale nimănui. Adică n-aveți pește? Eu nu sus. Vede tot. Ia uite. Ești o rapantulă mistică. Printre altele, nu-ți convine sau ce? Vodka. Fără vodka. Uite că avem. Laura, fără vodka. Uite vodka. Laura, dă-mi paharul, te rog. Auzi, dar nu vrei să fumăm mai bine ceva? Vreau să fumez. Nu vrei. O să te faci varză. Păi dacă fumezi și bei, te faci varză. Ce? Să se facă rău. Îți spun că știu despre ce. Este adevărat. Bun, ia-ți dracu și tu o brichetă ca lumea. Nu vrei. Auzi, dar tu cine Nu ești, vrei, mă, te rog. soră sau mai Vrei să faci mare, varză, măsa, mă. cine ești tu? Au putea să fac cunoștință, ei baba. Ah, păi, dar în cazul ăsta să știi că mie îmi plac femeile așa mai coapte, cred că în seara asta am să o fut pe măta. Nu mai spune. Vezi că sunt și mama și tata, poate te fute tata de nu mai poți. Dar ce e tactul, mă, polițist? Tati e mai special, dezvirginează fete cu minți, așa ca tine. Ia uzi. Păi, dar în cazul ăsta e un tată rău, nu prea s-a ocupat de mine. Eu sunt virgine. Laura, termină-mă. Pe mine m-a filmat unul budă când m-am la muie. Hai, nu spune. Da, de fapt era altcineva care avea perucă, pentru că n-am vrut să ies cu el. Haide, nici măcar boie n-ai luat. Ești virgină și în gură. Da. Și a pus chestia asta pe net. Care e problema ta? Sincer, care e problema ta? Eu îți spun problemele mele și tu îți bagi picioarele, înțelegi, în viața mea. Dar ce am făcut acum? Albanezule, ce zici, te combini? Mă, tu contezi în toată povestea asta, îmi bag picioarele, lasă-mă! Păi și acum cum face mami? Mergi tu singurică prin ploaie sau te sui la mine în mașină? Dar merg prin ploaie, că e mai romantic, da? Păi, dar decât să te umezezi singură, nu mai bine te umezesc Sunt eu, deja mă? umedă, crede-mă că n-am nevoie de niciun stimulant. Adică ce, mă, mașina mea nu e un stimulant? Du-te mă acasă să faci o lapă mică în mașina ta mare, să vezi ce bine o să te simți. Bă, dar ce gura aia, mă, dar tu nu te uiți la tine cum arăți, Care e problema ta? Păi, schiloadă, țâțe, n-ai nasul la mare. Du-te mă în pula mea! Uite, tocmai asta îmi place la tine, Dar mă, mai că pot ai eu. nerv, ai sfânt. Hai, mă, să uite la mine în mașină, te fac prietena mea și dimineața, dacă vrei, când plec la serviciu, îți dau și 100 de euro, mă, pe pernă, nu fi fraier. Vrei să fii o tăticul tău și tu curva mea pentru 24 de ore? Nu vrei? Bă, Te ține? merge, dar te pricep? Taxi! Băi, nu sunt, mă, taxiuri aici, mă. Taxi!